Lucrul care mă fascinează cel mai mult la Casa Guerlain este felul în care un brand lansat în 1828 reușește să fie ancorat în prezent în timp ce își celebrează istoria. Celălalt aspect pe care îl admir e legat de multiplele opțiuni de personalizare disponibile chiar și aici, în București, în buticul care s-a lansat oficial în cadrul unui eveniment marca exclusiv by Băneasa Shopping City. Casa Guerlain vine cu o mulțime de propuneri, de la nou lansatele produse pentru îngrijirea părului, la cele pentru skincare, machiaj și parfumerie. Un capitol foarte bogat, care include haute parfumerie, linia LAR et la Matière, dar și apă de colonie, arome orientale sau iconicul Shalimar. Iubesc multe din produsele casei, dar ideea de personalizare e foarte inspirată. Îți alegi carcasa preferată pentru ruj G, o sticlă de parfum Guerlain B sau îți gravezi numele pe parfumul preferat. Poți chiar să-ți creezi propriul parfum alături de parfumierul casei. Da, e un proces de durată, dar e un lux la care foarte rar există șansa să ai acces.